Объясню, я знаю, это в этой жизни смысла нет. Любовь как состояние, любовь как расстояние, любовь как... Мультиплекс. Деталі за телефоном 044 201 11 22. Дружина вірить, що її чоловік наловить голими руками гусей. Навпаки, Реклами. З віком кальцій вимивається з кісток. Ризик переломів зростає. Кальцій Д3 Нікомет Форте з подвійною дозою вітаміна Д3 зменшує ризик переломів. Sfatul să nu stea acasă. Un apel pentru drumeții. Dar ce să facă și să nu facă? În această întâlnire cu muntele e bine să nu începi să fii în competiție cu el. Adică să facă exact ceea ce recomandă regulile să faci, să pleci numai echipat, să pleci numai pregătit, să pleci cu cât mai multe informații la bord, să nu încerci să-ți depășești capacitățile, pentru că, pe urmă, oamenii ăștia de la salvament, în loc să ne aștepte pe noi, sunt ocupați cu alte... Și odată ajungi pe munte să-l respectăm. Acum venim la treaba cu educație. Odată ajungi pe munte să respectăm. Respect înseamnă de la nu arunca gunoi până la nu-l polua fonic sau până la a încerca să înțelegi că ai venit aici ca să asculti nu știu, păsele cerului. Bun. Membrilor site-ului.来欢迎客呀！